Iată. Unde sunt? Dacă eu prim acum. Pe pod la... Ce ai făcut, mă, nene, mă? Aoleu, altul. Tot pod așa este, ia uite. Câte un șurub și ăla ne-a pus. Ia uite. Totul nimic nu-i strâns, ia uite. Ia uite. Aoleu, aoleu. Aici la pod la... Stai cu minte, mă. Stai cu minte, ia uite, niciun șurub nu-i prins, ia uite. Gaură, ia uite. Iese, șurubul aici nu are. Asta-i cu strânsi, strânsi cu mâna, ia uite-le să scoate singur, ia uite-le să învârte toate șuruburile. Ia uite, ăsta iese, ăsta iese, ăsta podul o să cadă mâine, păi mâine treceți pe el, uite, hai de capul meu. Uite, niciunul nu-i strâns, ia uite, ia uite. Tot podul cade podul pe noi, fraților. Deci nimic nu-i strâns. E făcut la fantezie. Haide, băi, lasă. Ce să-i lași, mă? Bagă